Vă salut, prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou clip. Astăzi vă vorbesc din pădure, dimineață, că așa e cel mai bine să plecăm la plimbare dimineața. Îmbinăm, așa să spunem, plăcutul cu utilul și m-am gândit, ca odată ajungând prin aceste locuri, să căutăm ciupercile care apar la început de iunie, sfârșitul lunii mai. A fost un an foarte ploios și temperaturile au fost scăzute. Din această cauză, ciupercile au întârziat să apară. Vorbim despre ciupercile care apar primele, la fel și de bureți, vinecior, un roșior, o mitarcă sau alți bureți pe care noi îi găsim așa prin pădurile de foioase și nu numai. Haideți să vedem despre ce este vorba, să poate avem noroc și vom găsi câțiva bureți, câteva ciuperci și o să vorbim când le găsim la fiecare în parte, să dăm câteva indicații și să spunem câteva vorbe pentru fiecare ciupercuță găsită. Ca idee, menționez de la început, sunt un om care îmi place natura, merg mult prin pădure și ceea ce vă spun eu sunt lucruri și cunoștințe pe care le-am dobândit de-a lungul a multor ani și a multor kilometri făcuți prin aceste locuri. Haideți să vedem dacă avem noroc. Se pare că am găsit și primul burete comestibil, este un vinecior. Melcii și-au făcut datoria, au gustat și ei puțin din acest burete. Este comestibil și văd că deja a început să apară. Un alt burete pe care noi putem să-l consumăm, fiind comestibil, este roșiorul. După cum puteți observa, la fel, e destul de mare, dezvoltat, sigur o să aibă vierme, așa că indicat ar fi să consumați numai bureții care sunt un pic mai micuți, mai puțin dezvoltați. Ei fiind primii care încep să apară, sunt atacați de tot felul de insecte și tot felul de vietăți, de melci, sunt mâncați de căprioare, chiar și oile și caprele care trec așa prin pădure, pentru că, după cum bine știți, tot timpul prin pădure ne întâlnim cu câini, oi și alte animale domestice. Deci roșiorul. O altă ciupercă pe care noi o vedem așa prin pădure, dar nu prea dăm atenție, este mitarca. Ia priviți aici. La fel a început să iasă. Aceste mitărcuțe sunt niște delicatesuri. Dacă știți să le pregătiți, și se pot pregăti în multe feluri, ele fiind consumate fie proaspete, cum le adunăm din pădure, dar cele mai micuțe, cele mai puțin crescute, pentru că în general cele care sunt mai mari deja sunt pline de viermi. Dacă vă uitați sub această pălăriuță și vedeți că și-au schimbat culoarea în verzui maroiatic, înseamnă că sunt bătrânicioase și nu mai pot fi consumate. Ideea e că dacă vreți să scăpați de acești viermi până să le pregătiți, le puneți așa câteva minute într-un recipient cu apă în care ați adăugat o lingură, două de sare și scăpați și de viermi. Deci ele pot fi consumate proaspete, o ciulama, o tocăniță, nu știu, chiftele, șnițele. Sunt multe rețete în care pot fi folosite aceste ciuperci, fie uscate sau congelate. Nu se compară cu nimic o pizza în care s-au folosit aceste mitărci, hribi, pitoance, cum se numesc în alte părți. Haideți să mai căutăm câteva și mai vorbim. Ia priviți altă frumusețe. Mai avem aici un căutător, chiar doi căutători de ciuperci, două furnici. Se pare că acum s-au întâlnit. Haideți să le lăsăm în pace, să nu le deranjăm.
Ia priviți aici alte ciupercuțe. Ciuperci care indică pH-ul solului. Sunt exact ca niște cupe. Și ca o paranteză, oameni buni, când mergeți prin pădure, fie că mergeți după ciuperci sau la plimbare, încercați să acoperiți așa mai mult din părțile corpului de dumneavoastră cu haine, pentru că la câte insecte sunt pe aici prin pădure, sigur vor face mult rău, mai ales țânțarii, chiar și-au făcut apariția, pentru că la umiditatea care a fost și care este, era inevitabil să nu apară. Deci, dragii mei, cam asta a fost plimbarea pe ziua de astăzi. Ați văzut câteva ciuperci, ați auzit puțin din sunetele care sunt prin pădure, cântatul păsărelilor și alte sunete care pentru mine pot să vă spun că e o relaxare totală. Și n-am decât să vă îndemn să mergeți și dumneavoastră la plimbare, fie după ciuperci sau pur și simplu numai așa, pentru relaxare prin pădure, că vă spun, tare frumos mai e. Toate cele bune, oameni buni!